Mihai, ce mă bucur că ne întâlnim, pentru că am și eu șansa să stau de vorbă cu un dezvoltator care vede altfel lucrurile și mă interesează de unde această motivație, de unde dorința de a face altceva mai frumos, mai special. În primul rând mă bucur că văd că există și oameni care apreciază și fac diferența. Glumești, arată senzațional, adică despre ce vorbim. Ia uite terasa asta, dacă e să ne uităm, deschiderea asta. Da, este, într-adevăr. Hai să ne așezăm puțin. Un spațiu foarte generos și pe orizontală, pentru o terasă, dar și pe verticală. Deci ce te motivează să faci? Motivația a venit, în primul rând, din admirația față de clădirile care le-am văzut plecând prin vacanțe și din dorința de a avea și aici o bucățică care să fie la același nivel. Adică ți-ai dorit ca și în București să existe altceva, lofturi, nu? Exact. Am lăsat la o parte calculele matematice, care sigur că fac parte din ADN-ul oricărui om de afaceri, și am gândit un lucru care, înainte de orice, să fie deosebit și să placă cât mai mult. Eu sunt curioasă cum ai procedat și poate ne povestești lucrul ăsta în timp ce și descoperim această locuință fabuloasă. De ce? Pentru că un dezvoltator are o idee, nu? După care trebuie să caute un arhitect. Categoric și asta a fost un challenge. Păi, exact. Și cum ai făcut? Adică aveai în minte cumva ideea și după aceea? N-a fost simplu. În prima instanță am așteptat niște propuneri de la arhitecți. Ai trecut prea departe, dar hai să intrăm. Aveam o listă scurtă deja, din cei cu care mai lucrasem de-a lungul anilor. Nefiind la primul proiect, normal că s-a creat în timp o listă de preferințe, bineînțeles. Și aici, în primul și în primul rând, sunt cei care sunt cu un pas înainte și mai aproape de nevoile mele, adică cu clădiri mai speciale. Da. Ce înseamnă o clădire mai specială? O clădire care să nu semene cu restul. Foarte bine spus. Da. Ai această senzație că mulți dintre arhitecți practic se copiază unii pe alții sau că urmează anumite trenduri? Ca în orice domeniu există și aici o clasificare și sigur că nu toți arhitecții reușesc să fie la nivelul cerințelor, să zic așa, pentru nevoile mele. Dar nu încerca să fii politicos. Hai, spune-ne serios, pentru că asta îi poate ambiționa și pe foarte mulți arhitecți, nu? Da, mai pe românește, până la urmă și piața arhitecților, ca și piața dezvoltatorilor, s-a setat pe niște nivele de produs. Adică aici, iarăși, alegerea e foarte importantă, fiindcă tu trebuie să alegi un arhitect care este capabil să facă un produs premium. Sigur că e vorba și de experiență. Unii dintre ei au mai făcut produse din această zonă, alții au lucrat mai mult pe proiecte de locuințe care se adresează clasei de mijloc sau chiar locuințe accesibile. Da. Și atunci era important, sigur că e vorba și de soluții tehnice, e vorba și de materiale, dar înainte de orice e vorba de concept. Concept? Da. Și aici ai cerut propuneri. Totul pleacă de la concept. Aici am cerut propunerile. Așa, au fost niște propuneri interesante, dar totuși niciuna nu era acolo unde îmi doream eu. Și atunci am făcut următorul pas. Am comandat niște cataloge care erau din zona care mi-o doream, respectiv în cazul proiectului ăsta e vorba de clădiri din stilul industrial și cu fațade industriale, dar nu industriale din perioada victoriană, a clădirilor cu acest specific,
Am plecat în direcția asta, fiindcă în zona aceasta mai existau rămase 2-3 clădiri, chiar dacă nu le vedem de aici, din apartament sau din imobil, practic nu sunt vizibile din cauza zonei verzi pe care o avem în spate. Ele există la destul de aproape, niște clădiri foarte frumoase, cu personalitate și care erau aproape de ceea ce îmi doream eu ca și aspect. De aici, practic, a derivat conceptul. Da. Da. Foarte frumos. Am încercat să-l aducem atât de aproape de clădirile, de o clădire veritabilă din perioada respectivă, încât mulți dintre clienții care au venit chiar au întrebat dacă e o refacere a unei clădiri existente sau dacă este e o o clădire, renovare, nu? Dacă e o renovare, da, o conversie a unei clădiri existente, că până la urmă... Da, corect. Aici o transformare este zona de destinație. Loft. Așa s-a Da. creat zona de loft acolo, mă rog, unde a pornit, sigur, în țările din vest. Sau e o clădire făcută de la zero, cum în realitate este. Deci pot să spun că, mă rog, am luat-o ca pe un compliment, că înseamnă că am reușit, dacă e atât de bine realizată încât să nu faci diferență. Foarte multe elemente interesante, texturi interesante. Da, Aici da. stăm la un șemineu Da, care este e un actual, da. După aceea o bibliotecă imensă, adică O practic, bibliotecă imensă cu un furnir natural. da, adică practic ai vrut să zici clar, nu? Vreți să vedeți cum arată un loft, îl vedeți în București, veniți aici, asta este înălțimea corectă. da. Asta e înălțimea corectă, așa trebuie să arate tâmplăriile, Corect, nu? corect. Planșeul, cum ziceai, nu trebuie să fie până acolo ca să nu pierzi, ci din contră. Da, e un spațiu pe care unii l-ar putea considera ca și pierdut, dar care de fapt aduce plusul de caracter de care vorbim. Uneori trebuie să sacrifici un lucru în favoarea altuia. În cazul de față, într-adevăr, sunt niște metri pătrați care pot părea pierduți, dar pentru cineva care stă și locuiește într-un apartament de genul ăsta, volumul pe verticală, bineînțeles, înălțimea pe verticală, este un lucru care îi dă o cu totul altă experiență de a locui, de a lucra într-un spațiu de genul ăsta. Eu tot văd lucruri și le descoper. Da. Câte locuințe sunt în toată clădirea? În total, e un proiect butic, adică are două scări, două accese separate, fiecare cu câte 20 de unități. Wow! Da, deci practic avem o medie de 2 apartamente pe nivel, Da. ceea ce e foarte puțin. E un alt element de confort care e foarte important în ziua de azi. Sigur că admirăm și turnurile, clădirile turn, în care ai practic vedere foarte frumoasă, dar au și dezavantajul că acolo sunt zeci, poate chiar sute de apartamente pe o singură intrare. Da, ceea Da. ce nu se întâmplă aici, adică practic se cam știu vecinii. Da, exact. Există dar o intimitate, mi s-a părut- un grad de intimitate mai mare. Mi s-a părut foarte interesant faptul că, ca și dezvoltator, ai spus că o mare parte din aceste puține lofturi vrei, de fapt, să fie date spre închiriere. Da, e adevărat. Adică, mie mi se pare asta un act de generozitate, dacă vrei, pentru că nu prea ai șanse să cumperi, adică oferta e foarte mică. E redusă, da, oricum dar din start, prin- fiindcă numărul de unități a fost mic din Cum start. te-ai gândit la aspectul ăsta? Că foarte puțin ați băgat o grămadă de bani aici, adică o grămadă de bani. Da. A fost din start gândită clădirea, jumătate pentru vânzare, jumătate să fie închiriată. O parte dintre ele o să fie chiar în regim de închiriere pe termen scurt. Avem câteva unități care le gândim și în sensul ăsta de apartamente servisate pentru cei care stau perioade scurte. Și pot să vină și
mici firme sau birouri, Poate să vină, agenții? acceptăm, sigur, categoric, acceptăm și mici birouri de companii. Sigur că ne referim la companii cu personal puțin, care nu, care nu au un trafic de vizitatori mare. Eu cred că ai pentru a nu strica mixul pe care l-am gândit inițial, acela de a păstra până la urmă intimitatea pe care ți-o oferă o clădire boutique, adică o clădire cred că mică. v-ați gândit deja că cei din zona creativă ar fi foarte... Da, ei sunt fericiți, într-adevăr. Tinerii, în general, sunt principalii noștri clienți și, într-adevăr, cei din zona creativă au fost unii dintre cei mai încântați de spațiile respective. Mie îmi place foarte mult totul, deci arată chiar ca în reviste și te felicit din tot sufletul că reușești, că ai reușit să faci așa ceva și că reușești să și surprinzi, pentru că această clădire și în care sunt amenajările acestea a primit și premii, a fost și... Da. Chiar unitatea în care suntem a primit premiul pentru design interior la Anuala de Arhitectură. Da. Și e mare lucru, chiar este mare lucru. Am fost, spuneai de detalii, am avut o echipă care a trebuit să ia în considerare absolut fiecare detaliu în parte și să-l analizeze și să-l și trateze în execuție exact așa cum a fost gândit el să arate. Păi hai să urcăm și la etaj să vedem cum se vede de acolo. Sigur. Ce-mi place accesul acesta, fără să vrei, dacă nu vrei, tot să lipești o carte de mână ta. Exact, ceea ce e important în ziua de azi. Este, dar... Să ne mai amintim și de cărți. Într-adevăr, arhitecții au făcut o treabă excepțională aici, dar și treaba de execuție a fost... Da, nu știu dacă ai observat și scara, că deși este industrială și e din metal, ea este gândită dintr-o plasă care totuși lasă lumina să intre dinspre living și în zona de intrare. Da, mi-a plăcut și cum e tratat plafonul. Da. Dar m-au încântat și aceste detalii cu întrerupătoarele. E un model de întrerupător vintage care este autentic din ceramică, deci nu este o copie actualizată, ci e chiar un întrerupător din ceramică care este pe tipologia vintage în care practic închiderea și deschiderea lui se face prin rotire. Da. La ce detalii s-au gândit, dar și tu ce detalii ți-ai dorit, inclusiv această instalație electrică aparentă, foarte greu de făcut. Este greu de făcut. Adică lumea nu-și dă seama, dar eu știu din experiență, în primul rând, cât de greu găsești aceste țevi. În al doilea rând, cât de greu găsești toate prinderile elementele auxiliare, dar cel mai greu, sincer, din procesul cu această instalație aparentă a fost să găsim oamenii care să aibă răbdarea și priceperea să le pună în opera așa cum trebuie. De câte ori ați schimbat? Am schimbat în mai multe locuri. Ele sunt practic prezente ca accent în toate încăperile din proiect. Vai, dar ce spațiu frumos aici! Da, de-aia și fost gândită chestiunea asta, ca, mă rog, să spui niște perne și eventual să stai, să citești cartea care ai luat-o urcând pe scări din bibliotecă sau eventual să bei o cafea sau poate să lucrezi la laptop. Vai, deci ăsta chiar mi se pare un spațiu senzațional pentru orice birou de design și arhitectură, direct, dar și agenție de publicitate. Și poate fi și închis și aici, nu? Categoric. E opțiunea clientului. Ce frumos colisează. Și practic se creează... Pentru a avea mai multe funcțiuni. O funcțiune ar fi de birou, în care spațiul este... Și atunci aici se poate izola practic deschis. Fonic. Da. O altă funcțiune ar putea fi chiar cea de dormitor, în care, mă rog, panoul ăsta izolează. Da. Foarte mult îmi place.
joacă aceasta? Depinde de nevoile fiecărui locatar. Cât de mult te-ai implicat la detalii? 100% de la început până 100%, la nu? final, categoric. Da. E genul meu de abordare. Nu de a merge cu mai multe proiecte în paralel, fiindcă nu ai cum să ai controlul, ci de a face câte unul pe rând și atunci asta îmi permite să-mi ia loc și timpul necesar pentru a rămâne implicat. Să știi că te felicit din tot sufletul. Da, îți mulțumesc mult. Pentru efort, pentru idee, pentru căutat arhitecți, pentru găsit echipe de meșteri. Asta a fost de greu. E din ce în ce mai greu, da. Dar și îți mulțumesc și pentru că am avut ocazia să fiu în acest spațiu și chiar să mă bucur de el și mai mult îți mulțumesc și pentru că poți să dai un exemplu tinerilor din ziua de azi care se gândesc că imobiliarele, ca dezvoltator imobiliar faci repede bani și tu arăți că nu trebuie neapărat să faci repede bani, ci că poți să lași în urma ta un oraș mai frumos. Semne, că mă rog, așa Semne, le gândim. nu? Așa le gândim, da. Ca niște semne care totuși să stabilească niște ștachete care, așa cum spuneai, să le urmeze și generațiile noi de dezvoltatori. Fiindcă e important să schimbăm fața orașului și să ne simțim și aici la fel cum ne simțim când mergem în locurile pe care le admirăm în vacanțe, indiferent de oraș, că sunt atâtea orașe frumoase. Avem ocazia acum să facem și în România lucrurile astea. Clienții au început să fie mai deschiși în a plăti niște prețuri în care dezvoltatorii să-și permită să vină cu niște produse mai speciale. Da, practic tu ne spui că nu e suficient să faci tot felul de declarații, ci trebuie să te implici efectiv dacă îți dorești o viață de calitate în capitala țării, chiar să oferi calitate. Categoric. Îți mulțumesc foarte mult! Și eu îți mulțumesc, Adela.